Salutare tuturor! Salutare! Asta ce mai e? Se numește origami. Am făcut câte unul pentru fiecare. Interesant! Oh, ar trebui să le purtăm ca pălării. Oricine arată bine cu o pălărie. Mă rog, aproape oricine. Hei, a văzut cineva o șoperlă origamă? Opa, scuze. Oh, nu! Uite cât e ceasul, întârzi! Dar abia am venit aici. Da, știu, dar mă duc la o prezentare de modă în aer liber. E sponsorizată de Treziți-vă, oameni! Știți, emisiunea televizată. Adică vei apărea la televizor? S-ar putea dacă ajung acolo la timp. Eu, dacă ar fi să apar la televizor, n-aș vrea să fiu singură. Aș prefera să am alături o prietenă specială, da. Zoe, vrei să vii și tu? Oh, nu trebuie să mă rogi de 2 ori. Ai acum un vis ce poate într-o zi se va împlini. Găsești un loc de care chiar fără să știi nu te poți înzidi. Poți fi ce ți-ai dorit mereu aici la Pet Shop tu și eu. Poți fi ce ți-ai dorit mereu aici la Pet Shop tu și eu. Animăluțele Littlest Pet Shop. În 3 minute începe prezentarea. Sunt atât de încântată. Poate că voi fi descoperită. Uite pe Ginny Hughes! Da! Și acum e timpul să vă treziți, oameni buni! Sunt gazda voastră, Ginny Hughes, și astăzi vă vom prezenta noua colecție a mărcii Nu Mai Spune. Dar mai întâi m-am gândit să vorbesc cu publicul nostru elegant despre stiluri personale. Oh, am auzit că revine stilul retro, dar asta e prea mult. Știi în ce secol trăim? Isteria pălăriilor cuib. Aș putea spune că acesta e un caz de modă, așa nu. Cine urmează? Vine să cred, se apropie de noi. Poate că te va întreba ceva legat de ținuta ta. Sper să fie așa. Blight, tu urmezi! Va fi cea mai grozavă zi din... Pleacă din fața noastră, Blight. Oh! Oh? Oh, nu! Telefonul meu! Hopa! Bine, cine urmează? Noi! Eu sunt Whitney Biscuit și ea e Jen, sora mea, Britney Biscuit. Probabil că, Jen, ați mai auzit de noi. Nu am auzit, dar văd că sunteți îmbrăcate la fel. Cum ați descrie acest stil geamăn? Ușor. Purtăm doar haine de lux, de marcă, foarte scumpe. Hainele pe care oamenii își doresc să și le permită. Te-am impresionat? De fapt, nu! Poftim? Regret, fetelor, dar pentru mine un stil personal reușit nu e cel care se ia după mulțime, ci unul plin de originalitate. Wow, așa mai merge! Aceasta e o ținută pe care nu o vezi în fiecare zi! Oh, cât de original! Oh, ce de vedete! Blighta noastră apare la televizor! Și cum te numești? Blight Baxter. Te rog, spune-ne totul despre pălăria ta strigătoare la cer. Pălăria? Adică acest cuib? O pălărie cuib, e fantastic! O avangardă a modei! Păi, e mai degrabă un accident. Nu fi atât de modestă, cuibul acesta e o alegere îndrăzneață, o adevărată declarație de stil. E cea mai proaspătă apariție pe care am văzut-o. Serios, chiar am un cuib pe cap. Ce-ar fi să o aducem aici pe vedeta noastră și să-i cerem o părere legată de pălăria cuib? Da! Incredibil! E un privilegiu să am alături o vedetă de calibrul tău. Acum spune-ne, ce zici de această îndrăzneață pălărie cuib? Felicitări, Blight! Ai primit aprobarea oficială a unei dive pop! Să înceapă isteria pălăriei cuib! La o parte! La o parte! Am rupt o vai, ce tare! Să pun e pici! Ce bine ar fi! Se lipește la loc! Doamnă Twombly, m-am întors! E incredibil, am avut parte de o dimineață super aiurită. Da, știu tot! Ta-dam! Ce? Spune-mi, cum ți se pare noua mea pălărie cuib? Păi, știți, vă reprezintă.
Și apoi, nu mai spune, i-a dat pălăriei aprobarea sa oficială de divă. Știm, Zoe, am văzut totul la televizor. Acum vrem doar să vedem de aproape pălăria cui. Oh, sigur. Wow. Ce e asta? Wow. Vai de mine! E un ou! Oh, mă simt groaznic. Groaznic? De ce? Pentru că unei păsări mame îi e dor de oul ei, care e la mine. Probabil îl caută peste tot. Vreau să aveți grijă de el cât timp sunt plecată. L-aș lua cu mine, dar s-ar putea sparge. Dar unde te duci? Trebuie să găsesc mama acelui ou. Dacă port pălăria asta, și-ar putea recunoaște cuibul. Lasă oul cu noi? Are tot atâta logică cât purtarea unui cuib pe cap. Blight, exact pe tine te căutam. Trebuie să vorbim despre telefonul tău. Oh, cel pe care l-ați călcat după ce l-am scăpat? Ce e cu el? Păi, când i-am povestit tatălui nostru ce nostim a fost când ți-am spart telefonul, Jen a luat o raznă. Da, și ne-a spus că trebuie să, Jen, îți luăm altul. I-am cerut bani și el a spus, Jen, nu. Nici nu știam că poate spune cuvântul ăsta. Oricum, insistă pe ideea că ar trebui să te despăgubim prin muncă. Vezi să nu. Deci, ai idee cum te-am putea despăgubi, Jen, prin muncă? Magazinul animăluțelor. Da, așteptați puțin. Blight e pentru tine. Din nou te caută cineva din presă. Vor un interviu legat de pălăria cuib. Din nou ați spus? Da, au sunat toată ziua. Uite câte mesaje am strâns. Poate există un mod de a rezolva asta, Jen, în avantajul nostru. Alo? Stai liniștită, ne ocupăm noi de astea. Oh, nu e bine deloc. Ba, sigur că e bine. Deci pentru a te despăgubi pentru telefonul tău, ne ocupăm de relații publice pentru tine, gratis. Voi lucrați bine cu publicul? Mulțumesc, dar nu, trebuie să găsesc o mamă pasăre. Ascultă, Blight, ne datorezi asta. Fără noi, nici nu ar exista vreo pălărie cuib. Ne putem întoarce la copacul de unde a căzut cuibul ăsta? Da, Jen, imediat după întâlnire. E clar că nu oricine poate purta acest accesoriu vestimentar. De exemplu, aceste două domnișoare par să nu fi înțeles care e ideea. Doar fetele cu picioarele pe pământ ar trebui să încerce să poarte o pălărie cuib. Am o idee! Pentru inspirație, ce-ar fi să mergem afară și să căutăm păsări adevărate? Poate chiar... Oh, iată, nu mai avem timp. Cuiburi de păsări sunt la modă acum. Nu uitați că Blight ne-a rugat să avem grijă de acest ou și asta înseamnă să îl încălzim. Cine vrea să stea primul pe el? Eu vreau! Eu sunt deja aici! Minca, ce tot faci? Trebuie să stai pe loc, altfel oul nu se va încălzi. Haide, lasă pe altcineva să încerce. E tot rece ca gheața. Hei, noi cam avem sânge rece, doar știi. Pleacă, Vini, să lăsăm pe Sanil să încerce. Oh, dar ce trebuie să fac? Să stau pe el? Nu vreau să-l sparg. Liniștește-te, Sanil, stai pe el, nu se va sparge. Dar dacă se va sparge, dacă puiul se va supăra că i-am spart casa, n-aș putea trăi cu asemenea remușcări. Cred că ar fi bine ca eu să mă ocup de asta. Vedeți, am găsit metoda perfectă de a încălzi oul. Se numește îmbrățișare de arici. Oh, uite poștașul meu de jucărie. Priviți, nu am clocit degeaba.
Wow, ușurel, uriașule. Mi-a spus cumva... Mi-ați promis că după ultima emisiune pot să mă duc să o caut pe pasărea mamă. Păi, cea de dinainte nu a fost ultima emisiune. Asta e ultima. Lăsați-mă în pace! Nu mă puteți ține aici cu forța! Păi, pariu, suntem gen 3 contra 1. 2 contra 1, Britney. În plus, prima regulă a relațiilor publice este că, gen, clientul nu are niciodată dreptate. Indiferent ce spun, voi mă veți obliga să fac exact opusul? Ai înțeles și tu până la urmă. În cazul ăsta, mi-ar plăcea mult să mergem la toate emisiunile astea televizate. Și cred că ar fi o idee groaznică să mă duc să caut o pasăre mamă pentru care îmi fac multe griji. Bună strategie, Blight. Da, bună. Stai puțin. De ce e o strategie bună? A doua regulă a relațiilor publice. Să nu contrazici clientul când e de față. Am plecat de aici. Blight, tu crezi că, gen, nouă ne place să vedem că ești în centrul atenției? Nu. Dar ne facem treaba oricum. De ce? Ne întrebi? Nu v-am întrebat. Pentru că asta e slujba noastră. Așa ne câștigăm banii. Muncim ca să trăim. Să știi. Britney, nu ăsta e motivul. Știam eu că nu e bine. Atunci de ce facem asta? Ca să câștigăm ceva. Ca adevărate inițiatoare ale modei pălăriei cuib. Și ați câștigat ceva? Nimic. Blight va intra în direct peste 20 de minute. Poți să-i aduc ceva cât timp așteaptă? Nu, eu... Păstrează-ți vocea pentru emisiune, Blight. Ne ocupăm noi de ea. În ultimele 8 ore, Blight a devenit o vedetă de tot. Așa că sigur nu v-ar deranja dacă i-ați acorda o atenție specială. Da, știți, ca să fie gen mulțumită. Bine. Ce și-ar dori? Păi, pentru început, ce ai spune de un telefon nou? Și spune Russell, cum îi vei spune micuțului? Hubble. Cred că te voi boteza Hubble. Russell, să fii părinte nu presupune doar să-i dai un nume. Sau cel puțin așa am auzit. Exact, acum învață-l pe Hubble cum să fie pasăre. Hubble, vrei să înveți să zbori? Russell, nu știu dacă e o idee bună. Sigur că e. Fă exact ca mine. Știu că eu de fapt nu am zburat, dar tu vei zbura. Cred în tine, Hubble. Dacă vrei cu adevărat, poți face tot ce vrei. Acum, haide, zboară! Haide, Hubble, am încredere în tine. În curând vei pluti ca un vultur. Gata, gata. N-ai de ce să plângi. Te-ai străduit. În plus, să fii pasăre nu înseamnă doar să zbori. Păsărilor nici nu le place să zboare atât de mult. Hei, poate că e foame. Ți-e foame, micuțule? Se pare că nu ești singurul. Să facem ca păsările și să ciugulim. Uite ce pradă bogată! Ai văzut căștile astea? La fix! Dar lasă căștile! Uite telefonul pe care l-am cerut. Transformarea lui Blight într-o vedetă pretențioasă e cea mai bună idee pe care am avut-o vreodată. Da, dar adevărata Blight se pare că gen o ia raznă. Dacă acea pasăre mamă nu-și găsește puiul, voi două sunteți de vină, e clar? Dacă nu vroiai să fii legată și ținută prizonieră aici, nu trebuia să devii faimoasă, Blight. Blight, am adus cele 3 smoothie-uri cu semințe de in. Blight? Iau eu astea. Lui Blight nu-i place să fie deranjat înainte să intre în direct. Da, și mai dorește un iaurt organic cu mango făcut din lapte de iac. Nu știu dacă voi putea găsi așa ceva. Nu ne dați iaurt, nu vă dăm pe Blight. Dacă nu vin 5 minute cu iaurtul, clienta noastră pleacă. Dar intră în emisiune în 5 minute. Și atunci de ce mai ești aici? Știi care e cea mai tare fază? Că nici nu ne place iaurtul. Dar e tare caragios, o vedem cum intră în priză. Blight, smoothie-ul tău se încălzește și se tulbură. Ar fi bine să-l bei. Nu mă interesează niciun smoothie. Știi, pentru o divă ești cam prea morocănoasă. Pentru ultima oară vă spun, nu sunt o divă.
calea mea. Trebuie să o găsesc pe mama pasăre. Trebuie, Jen, să o prindem. Nu uita prada! Blight, aici erai. Ți-am adus iaurturile din lapte de iac. Iaurt din lapte de iac. Da, Jen, Fii atent cum fac eu. Gustos. Acum încearcă tu. Nu! Russell, păsările nu-și hrănesc așa puii. De unde știi? Păi am găsit cartea asta în secțiunea pentru păsări. Iată un capitol întreg despre pui. Dăm să văd. Nu vreau să-ți arăt. De ce nu? Pentru că mă tem că vei spune, da, e dezgustător. Fii serios, sunt bărbat, nimic nu mă dezgustă. Ia dăm să văd. Bine, tu ai vrut. Aici scrie că pasărea mamă mestecă mâncarea și apoi o pune direct în gura puiului. Uite, e și o poză. E dezgustător. Ce ți-am spus? Păi, eu nu fac asta. încearcă altceva. Doamna Twombly spunea că păsările adoră acești clopoței din semințe. Grozavă idee, mulțumesc. Bine, Hubble, uite așa se ciugulesc semințele de pe clopot. Acum încearcă și tu. Semințele astea sunt delicioase și sunt în burtica mea. Nu ai vrea să ai și tu niște semințe în burtică? Uite cum vine trenul și vrea să se oprească în gară. Gura mare. Atunci poate un avion? Uite cum vine avionul și aterizează. Nu vrea să mănânce. Sunt o mamă jalnică. Ce-i asta? Vai de mine, dar e groaznic! Blight, trebuie să te întorci în studio chiar acum. Nu pot să apar la televizor și să încurajez oamenii să poarte pălării cuib. Nu vedeți ce se întâmplă? Păi, păsările atacă oamenii. Da, mare scofală. Nu vedeți că toată moda pălăriilor cuib a devenit o problemă pentru cei care le poartă și pentru păsări? Trebuie să fac ceva ca oamenii și păsările să nu sufere. Iată cele 15 minute de faimă ale tale complet nemeritate. Nu le irosi, Blight. Când vă va intra în capetele voastre mari că nu îmi doresc faimă? Trebuie să încarc filmulețul ăsta pe net. Pe fluxul meu de mesaje scrie că isteria cuibului de pasăre s-a terminat. Da, s-a terminat de tot. Hei, priviți! Priviți ce se întâmplă! Păsările nu atacau pe nimeni, voiau doar cuiburile. Nu-i așa că natura e uimitoare? Da, uimitor de plictisitoare. Cred că ziua noastră de lucru s-a terminat, Britney. S-a terminat de tot. Pa, Blight, distrează-te mai departe cu natura ta. Sau, în fine, mai trebuie să rezolv o singură problemă. Acesta e! E copacul din care a căzut cuibul. Și acum ce facem? Să încerc ceva. A venit! Da, știu ce se va întâmpla mai departe, dar nu vreau să văd.
Blight, mă ridici puțin ca să-l văd pe Hubble pentru ultima oară? Acum ne luăm la revedere, Hubble. Eu nu te voi uita. Sper ca nici tu să nu mă uiți pe mine. Hei, îmi știi numele, deci nu mă vei uita. Îmi va fi dor de micuțul ăsta. Și lui îi va fi dor de tine. Nu poți fi uitat atât de ușor. Oh, ce stil curajos! O pălărie arici! Ah, oh, nu! Au dublat în limba română Anca Sigmirean, Florian Silaghi, Ioana Berneș, Iulia Tohotan, Gabriela Codrea, Rin Tripa, Carla Marin, Corina Cernea, Mihaela Tatu, Richard Balin. Traducerea și adaptarea Bogdan Piticariu, regia Adrian Moraru. Dublajul a fost realizat de studiourile BTI.